Salutare! Bun venit pe canalul meu, unde astăzi vom explora o temă intens discutată și adesea controversată, și anume legalizarea drogurilor. De-a lungul timpului, acest subiect a provocat dezbatere aprinse și opinii împărțite, iar eu voi încerca să aduc în prim plan argumentele pro și contra pentru a ne forma propriile păreri. Partea 1. Istoria prohibiției. Începem călătoria noastră în trecut, explorând istoria prohibiției drogurilor și modul în care aceasta a influențat societatea, de la politici draconice la impactul asupra comunităților. Vom privi cum a evoluat viziunea asupra substanțelor psihoactive de-a lungul decadelor. Prohibiția în Statele Unite, 1920-1933. Una dintre primele și cele mai notorii exemple de prohibiție a fost interdicția asupra alcoolului în Statele Unite, care a durat între 1920 și 1933. Politica a dus la creșterea ilegalității, producției și distribuției ilegale de alcool, precum și la apariția unor grupări criminale puternice, cum ar fi mafia. Războiul drogurilor, începutul anilor 1970. Președintele american Richard Nixon a declarat oficial războiul împotriva drogurilor în anul 1970, inițiind politici și campanii agresive împotriva consumului și traficului de droguri. Efectele prohibiției: criminalitate și trafic ilegal. Prohibiția a dus la apariția unui puternic trafic ilegal de droguri, iar grupări criminale au profitat de această oportunitate, similar cu modul în care s-a întâmplat în timpul prohibiției alcoolului. Efectele prohibiției: criminalitate și trafic ilegal. Prohibiția a dus la apariția unui puternic trafic ilegal de droguri, iar grupări criminale au profitat de această oportunitate, similar cu modul în care s-a întâmplat și în timpul prohibiției alcoolului. Impact asupra comunităților. Politicile de prohibiție au avut uneori impacte negative asupra comunităților, inclusiv marginalizarea și încarcerarea masivă a anumitor grupuri sociale. Efectele asupra sănătății publice. Unele critici susțin că prohibiția a dus la creșterea riscurilor pentru sănătatea publică, deoarece persoanele dependente au avut acces la substanțe de calitate slabă și nesigure. Partea a doua. Războiul împotriva drogurilor. Intrăm apoi în era războiului împotriva drogurilor, o perioadă în care guvernele au intensificat eforturile pentru a eradica traficul și consumul de droguri. Descoperim costurile sociale și economice ale acestei abordări. Costurile sociale. 1. Încarcerarea masivă. Politicile dure privind drogurile au contribuit la o creștere semnificativă a populației carcerale, cu un număr mare de infractori non-violenți, adesea din comunități defavorizate. 2. Stigmatizarea și marginalizarea. Persoanele condamnate pentru infracțiuni legate de droguri pot întâmpina dificultăți în reintegrarea în societate. 3. Impact disproporționat asupra minorităților. Politicile privind drogurile au avut adesea un impact disproporționat asupra minorităților, contribuind la inegalități deja existente. 4. Riscuri pentru sănătatea publică. În cazul în care consumul de droguri rămâne ilegal, aceasta poate duce la riscuri pentru sănătatea publică, precum epidemii de boli transmisibile și decese cauzate de substanțe contaminate. 5. Distrugerea familiei. Prohibiția drogurilor poate duce la separarea familiilor prin arestări și condamnări, având un impact negativ asupra copiilor și relațiilor familiale. Costuri economice. 1. Cheltuieli penitenciare. Menținerea populației carcerale asociate cu infracțiunile legate de droguri impune costuri semnificative sistemului penitenciar. 2. Pierderi de productivitate. Încarcerarea și stigmatizarea pot duce la pierderi de productivitate pentru indivizii afectați și pentru comunitățile lor. 3. Cheltuieli de apărare și procurat. Aplicarea legilor privind drogurile implică cheltuieli semnificative pentru sistemul de apărare și procurat. 4. Resurse medicale și de tratament. Abordarea concentrează adesea resursele pe aspectul punitiv în loc să fie direcționate către programe de prevenție și tratament. 5. Pierderi economice cauzate de traficul ilegal.
Traficul ilegal de droguri generează economii subterane și pierderi economice pentru guvernele care nu pot impozita aceste activități. Evaluarea bilanțului. Evaluarea costurilor și beneficiilor abordării drogurilor este complexă și depinde de mai mulți factori, inclusiv de politicile specifice adoptate și de contextul social și economic. O tendință globală recentă este orientarea către abordări mai echilibrate, care pun accent pe prevenție, tratament și reducerea daunelor, în loc să se axeze doar pe aspectul punitiv. Partea a treia. Experiențele celor afectați. Experiențele celor afectați de droguri sunt diverse și complexe. Este important să recunoaștem că aceste experiențe pot varia în funcție de mai mulți factori, cum ar fi tipul de substanță consumată, mediul social, accesul la resurse și sprijin, precum și politicile privind drogurile dintr-o anumită țară sau jurisdicție. Iată câteva perspective care pot oferi o imagine mai detaliată asupra experiențelor acestor indivizi. 1. Perspectivele consumatorilor. Utilizatori recreaționali. Unii oameni consumă droguri recreativ pentru a se distra sau pentru a experimenta schimbări de stare de spirit temporare. Pentru unii, această experiență poate fi controlată și recreațională. Dependența și abuzul. Alții pot dezvolta dependență și abuz, iar experiența lor este adesea dominată de nevoia constantă de substanțe, cu impact asupra sănătății lor fizice și mentale. 2. Impactul asupra sănătății. Probleme de sănătate mentală. Consumul de droguri poate contribui la probleme de sănătate mentală, inclusiv anxietate și depresie, și poate complica tratamentul acestor afecțiuni. Sănătate fizică. Dependența de droguri poate afecta sănătatea fizică, conducând la afecțiuni precum hepatită, HIV și probleme cardiace. 3. Impactul asupra familiei și comunității. Dezintegrarea familiei. Consumul problemat de droguri poate duce la dezintegrarea familiei și la probleme de relație cu cei dragi. Impactul asupra comunității. Comunitățile pot fi afectate prin creșterea criminalității asociate traficului de droguri și prin impactul asupra sănătății publice. 4. Aceștia se luptă pentru acces la tratament. Dificultăți în accesul la tratament. Persoanele afectate de dependență se pot confrunta cu dificultăți în a accesa tratamentul, fie din cauza lipsei de resurse, fie din cauza stigmatizării. 5. Schimbări în abordarea socială. Tendințe către abordări mai umane. În unele comunități există o schimbare către abordări mai umane, care pun accent pe tratament și reducerea daunelor, în loc să se axeze doar pe pedepse. 6. Experiențe de recuperare. Recuperare și reintegrare. Mulți oameni care au trecut prin experiențe de dependență își împărtășesc poveștile de recuperare și de reintegrare în societate. Este important să abordăm aceste experiențe cu empatie și să recunoaștem complexitatea problemei, orientându-ne către soluții care să ofere sprijin și să trateze cauzele profunde ale consumului de droguri. Mini-documentarul meu nu ar fi complet fără a da voce celor implicați în mod direct. Veți asculta mărturii de la indivizi care au fost marcați de aceste substanțe, dar asta după ce voi termina eu de vorbit. 4. Argumente pentru legalizare. În această secțiune aducem argumente pro-legalizare. Ne uităm la modelele de succes din țări care au adoptat abordări diferite și discutăm despre posibile beneficii, inclusiv reducerea infracționalității și generarea de venituri fiscale. Legalizarea drogurilor este un subiect complex, iar argumentele în favoarea acesteia variază în funcție de perspectivele și contextul specific. Iată câteva argumente mai detaliate pentru legalizarea drogurilor. 1. Reducerea criminalității și traficului ilegal. Eliminarea pieței ilegale. Legalizarea drogurilor poate reduce puternic piața neagră, eliminând motivele traficului ilegal și ale criminalității sociale asociate, desigur. Resurse pentru combaterea criminalității. Prin reducerea infracționalității legate de droguri, resursele guvernamentale pot fi redirecționate către alte aspecte ale securității publice. 2. Generarea de venituri fiscale. Taxarea drogurilor. Legalizarea permite guvernelor să impoziteze producția și vânzarea de droguri, generând venituri fiscale semnificative. Fonduri pentru programe sociale. Veniturile obținute din taxele de droguri
ar putea fi utilizate pentru programe sociale, inclusiv cele de prevenție și tratare a dependenței. 3. Reducerea impactului asupra sănătății publice. Controlul calității și siguranței. Legalizarea permite implementarea unor standarde stricte de calitate și siguranță pentru droguri, reducând riscurile asociate consumului de substanțe contaminate sau periculoase. Acces la tratament și educație. Fondurile provenite din impozitele drogurilor pot fi direcționate către programe de tratament și educație pentru a aborda problemele de sănătate asociate consumului de droguri. 4. Respectarea drepturilor individuale. Autonomie personală. Argumentul se concentrează pe dreptul individului de a-și alege propriile acțiuni în ceea ce privește consumul de substanțe, susținând autonomia personală și libertatea individuală. Echitate în sistemul de justiție. Legalizarea poate contribui la echitatea în sistemul de justiție, eliminând disproporționalitățile rasiale și sociale asociate pedepselor pentru infracțiuni legate de droguri. 5. Focus pe prevenție și tratament. Alte abordări decât cea punitivă. Legalizarea permite o schimbare de accent către abordări de prevenție și tratament pentru consumatori în locul pedepselor dure. Reducerea stigmatizării. Legalizarea poate contribui la reducerea stigmatizării persoanelor afectate de dependență, facilitând accesul acestora la resurse de tratament. 6. Experiența altora. Modelul țărilor cu politici mai liberale. Argumentele se bazează pe exemple pozitive din țări care au adoptat politici mai libere privind drogurilor, cum ar fi Portugalia și Olanda, care au raportat beneficii în reeducarea consumului și reducerea consumului și a problemelor asociate. Aceste argumente reprezintă un spectru variat de perspective și evidențiază complexitatea dezbaterii asupra legalizării drogurilor. Este important să se continue cercetarea și dezbaterea pentru a găsi soluții echilibrate care să abordeze atât beneficiile cât și riscurile asociate cu legalizarea. Partea 5. Argumentele împotriva legalizării. Dezbaterile privind legalizarea drogurilor includ și argumente împotriva acesteia, bazate pe preocupări sociale, de sănătate publică și de securitate. Iată câteva dintre aceste argumente. 1. Impactul asupra sănătății publice. Creșterea consumului. Un argument este că legalizarea poate duce la o creștere a consumului, deoarece elimină barierele legale și sociale. Problemele de sănătate legate de consum. Se afirmă că creșterea consumului poate duce la probleme de sănătate publică, cum ar fi dependența, problemele cognitive și riscuri pentru sănătatea mentală. 2. Impactul asupra tinerilor. Acces ușor pentru tineri. Criticii susțin că legalizarea ar putea face mai ușor pentru tineri să aibă acces la substanțe psihoactive, având un impact negativ asupra dezvoltării lor. Riscul de dependență timpurie. Tinerii ar putea fi expuși la riscuri mai mari de dependență și probleme de sănătate mentală într-o etapă a vieții în care creierul este încă în dezvoltare. 3. Impactul asupra securității și criminalității. Criminalitatea asociată consumului de droguri. Argumentul susține că legalizarea nu elimină automat criminalitatea asociată cu consumului de droguri, ci poate muta doar focusul asupra altor aspecte ale industriei. Creșterea accidentelor rutiere. Consumul de droguri poate contribui la creșterea riscului de accidente rutiere și de comportament periculos în cazul unor substanțe psihoactive. 4. Efectele asupra comunităților. Dezintegrarea familiilor. Legalizarea ar putea contribui la dezintegrarea familiilor prin consumul de droguri și riscurile asociate. Impact asupra mediului social. Există îngrijorări că legalizarea ar putea avea un impact negativ asupra coeziunii sociale și asupra relațiilor în comunități. 5. Riscuri asupra siguranței la locul de muncă. Riscuri legate de productivitate. Criticii legalizării susțin că consumul de droguri poate avea efecte negative asupra performanței și siguranței la locul de muncă. Posibile consecințe asupra economiei. Aceste argumente reflectă preocupările exprimate de cei care se opun legalizării drogurilor și arată complexitatea dezbaterii privind politica drogurilor. Este important să se evalueze atât argumentele pro cât și cele contra în efortul de a găsi soluții echilibrate și eficiente.
În concluzie, indiferent de poziția ta în această dezbatere, este esențial să continuăm să căutăm soluții care să abordeze impactul negativ al drogurilor într-un mod echitabil și eficient. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like și să te abonezi pentru mai multe videoclipuri. La revedere! Din cauza consumului de droguri, am ajuns la un moment în viață în care pur și simplu consideram că am nevoie de droguri să pot funcționa corect în viața de zi cu zi. Am pierdut orice relație, cu rude apropiate, cu prieteni, am fost un egoist și am înșelat pe toată lumea. Am ars. Drogurile mi-au distrus viața. Sunt în clasa 4-a, la 15 ani, când trebuia să fiu la liceu. Probleme multe cu poliția. Acum 2 ani de zile, în prima zi de Crăciun, când m-am trezit după o noapte de băgat cocaină, mă simțeam gol, dar în ultimii 2 ani de zile mi-am dat seama că viața este mult mai frumoasă fără droguri. Atunci când am început să consum droguri mai tari, m-am simțit părăsită de toate persoanele pe care le iubeam. Am început să mă droghez de la o ceartă cu mama mea, crezând că asta îmi va rezolva problema. 8 ani mai târziu, nu mai aveam nicio relație cu părinții mei. De fiecare dată când consumam, aveam niște episoade psihotice atât de rele încât credeam că am ajuns în iad. Când am dat de marihuana, râdeam foarte mult și necazurile mele mi se păreau o glumă. Tot am continuat cu treaba asta. Lucrurile au fost duse la extrem, făcând trafic internațional de droguri. Am ajuns să fiu și închis pentru asta.